Salut și bine v-am găsit la un nou episod, la un nou episod din noua seria noastră Mitosis. Știu că nu e mare chestie Mitosis, numai că m-am gândit să fac măcar un episod, să văd dacă vă place. Numele meu e Pisica Infinite, pentru că eu mă uit la Pisica Miau și la Max Infinite și am zis să le combin numele. De deasupra am un YouTuber care mă uit foarte des, chiar 3-4. Unul dintre ei la care mă uit aproape cel mai des e Max Infinite. Al doilea este Pisica Miau Miau. Al treilea e Hate Pink. Și al patrulea este Dare, adică Mihai. Dacă vreți, puteți să intrați pe canalele lor, să vă uitați dacă vă plac și să le dați like dacă vă place, desigur. Sper să vă placă acest episod și să mai continuăm. Mie îmi place mult jocul și cred că o să mai fac și un episod cu Wormis. Să-mi dați teme de discuție în comentarii. Că nu știu despre ce și putea să vorbesc. După cum vedeți, eu am deja level 14. Eu am câteva jocuri care să le filmez și să văd dacă o să vă placă. Un episod de pe canal e deja pus, este Real Racing 3 și acum 4 zile am pus un episod de GTA 5 online. Prietenul meu, Radu, este aici, numai că este sub variantă de vorbit la telefon. Să-mi spuneți dacă vreți videouri mai lungi. Eu de obicei le fac de maxim 20 de minute, pentru că eu filmez pe un telefon și nu ne lasă YouTube-ul mai mult de 20-30 de minute să filmăm. Așa, uitați, aici în stânga e Wormis. Cred că o să fac acum, o să vă arăt o prezentare pe scurtă a jocului Wormis. Și dacă auziți ceva pe fundal, eu mă jucam GTA 5 online. Dacă mă vedeți și vă place, abonați-vă, dați like, dați și un share. Tot tacămul, cum ar veni, cum s-ar spune, tot tacămul. La Wormis e ca Sliderio. O să fac și un episod de Sliderio. Deja l-am filmat episodul de Sliderio. Aici am level 4 pe Sliderio. Pe Wormis, să-mi cer scuze. Nu știu, mă gândeam la Sliderio. Și hai să mai facem o rundă și cred că o să încheiem. Acesta a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut și o să continuăm cu
Da. Deploy your troops. Assemble a